Seara lume, bine am găsit la The Gaming Zone, să vă găsesc, să vă regăsesc la un nou episod din ăsta, 3 Random Games, da. Vreau să vă mulțumesc celor 8 subscriberi, adică fac 8 subscriberi într-o zi. Holy shit! Și da, vom face 3 jocuri random, nu? Da. Da. Vom începe cu un arcade game și am mai filmat un episod, da. Se auzea ca dracu și nu vreau să se audă și așa ca la dracu și că este prostii și mai rămâi, așa că vom începe ceva de aici. Holy shit, Orange Wars, Dragon Wars, Bounty Hunters, uite asta va intra. Ceva de genul, ne împușcăm cu arcul. Deci asta e ceva, împuști cu arcul odată, dai one shot cu arcul, știi? Îl împuști cu arcul și îi dai one shot, înțelegi? Și dacă ți-a dus sau vedeți voi. Că nici eu nu cam prea mă descurc în chestia asta. Holy shit, mouse. Nu fă probleme, că dacă mai faci mult probleme, îți faci eu altele. Ok? Ok. Holy shit, atâta, bă! Cineva pe la spate! Doamne, cât am vrut să spun că e prost și m-a ratat, dar... Da, și pierd deja ăla. Bă, ăsta vreau să dau. Nu ăsta! Bă, you are get a fucking wrecked. Ți-am zis? Da. King Puff, mamă, cât sus! Hai pe ăsta! Chilaura vieții. Cred că are chilaura ăla. Adică, da. Holy shit, și eu și el. Bă, uitați-vă și voi cum dă. Pe ce loc? Pe locul al doilea. Fuck, pe penultimul loc m-am plasat. Îs plasat. Holy shit, cum dracu faceți asta? Holy shit. Da. GG, fraților, GG. Hai, bă. Doamne, bă. Ce rect a luat ăla și ăsta. Și ăla cred că tot, că ești fraier la... Hai, bă, hai, dă mine. Holy shit. Bă! Fuck you. Nu-i bai, mă, nu-i bai. Jucăm că episodul ăsta va ține 15 minute, chiar dacă va ține mai mult, vom juca. Adică nu-i bai. Pentru că nu mai vreau să stau 100 și ceva de minute să randez. Hai, bă! Doamne! Ce mă enervează ăștia? Mă enervează rău de tot. King Puff. King Fly. Îs cam praf la arc, așa că... Da, nu mă judecați! Holy shit! Da, și las... Bă! Adică, i-am dat rectul ăla și... Mi-a furat kill-ul. Degradat. Bă, vină, bă, că vreau să dau... Să fac un double kill. Hai, bă, să mor tu! Doamne, bă! Gata, bă, lui 1 știu că îi dau raport. Sigur! Deci, ce kill avea ăla? Cum, bă? Am dat în el! Doamne, și iarăși printre ultimul loc. Deci nu vreau să cad pe ultimul loc. Așa, măcar așa. Atâta, bă, fac ce-am ratat. Puteam să fac o grămadă. Vino, bă, tu, vino. Bă, ăla vreau să-l fac eu. Sigur? Sigur că vrei să faci asta? Ești sigur? Ești sigur? Na, să mai fii sigur. Holy shit! GG. Hai că m-am plasat cât de cât bine. Deci nu mă aștept la primul loc, dar nici la ultimul.
Ce naiba are ăsta? Holy shit, pe la spate, bă, pe la spate vin ăștia. Deci când stai tu și te uiți după ăla, vin ăștia pe la spate. Și încă îmi place mie. Holy fuck is that? Holy shit! Hai pe ăsta. Hai pe ăsta. Hai pe ăsta. Holy fuck is that? De ce nu pot să fac și eu un kill normal? Ați văzut pe ăla, a tras cu 2 săgeți. De ce, bă, eu? De ce eu? De ce eu? Gata, bă. S-a revanșat Dumnezeu față de mâine. Holy shit, ăsta ține 5 minute, dar nu-i bani. Să țină... Mai mult! Ați văzut? Bă, deci să nu spuneți mie că n-am dat drumul pe al doilea click. Bă, pe ce loc m-am clasat? Bă, nu-i bai, nu m-am clasat chiar așa bine cum voiam, dar... Na. Uite cum dă asta. Deci, uite-te. Holy shit! Mamă! Doamne! 16. Hai 17! Hai cu 17! Hai că 17. Și King Fluffy ăsta a mai făcut 1 și 18. 32 de secunde. Holy shit, man! You're fucking serious? Da, nu-i bai. Nu-i bai. The fuck? The fuck is this? Holy shit! Doamne, 2 Steve. 2 stivuleți. Doamne, doamne! Vreau să le dau rectul. Dar nu-mi iese, nu-mi iese. Da. S-a oprit la chestie. Șmecherie. 18 kill-uri în 7 minute jumate. Sau 7 minute sau cât dracu era acolo. Nu-i bani. Hai să intrăm și la Arcade Games. Cred că aici eram. Da. Reaction la un TNT Games. Adică TNT Games. Adică chestii șmecherie. Da. TNT. TNT Run. Boss Spliff. TNT Run. Oh, fuck. Văd că intră aici, dar m-aș duce și pe ăsta. Vreau și pe ăsta și pe ăla. Hai pe ăsta. Nu-i bani. Nu-i bani. Și de aici vom juca așa, pentru că așa e mai comod. Adică zic eu că așa e mai comod. Dacă nu vă place, îmi cer scuze. Și vă mulțumesc celor 8 abonați. Vă mulțumesc tuturor că v-ați abonat la acest fucking canal de gaming. Game NG. Da. Păi, nu știu ce chestii este șmecherie. Da, după cum vedeți, uitați-vă. Uitați-vă. Eu nu pot să mai apăs o dată pe F5. Sau, știi ce? What the? Asta e un lag? Sau? Holy shit! Mamă, mi s-a părut că... Doamne, dar... E pe un timp oarecare. Adică, fuck. Cred că era ceva de genul ăsta. Holy shit, la sfârșit și nu vreau să țin așa puțin. Măcar 10 minute din aceste videoclip să facă. Să fie. What the fuck? Mama, ce era să cad? Dar ce nevoie de ceva parcurs? 3 random games. Bă, mi se pare că am dat eu o denumire de asta puțin mai ciudată. 3 random games. Adică, da. Nu-i bai. Trebuia să-i dau... Bă, deci, nu mergea sprintul, s-a dus sprintul. Doamne, ce vrem să înjur. Sprintul vieții.
ăștia probleme. Dar nu-i bai. Pot să zbor, bă, așa că... Și nici nu mi-am folosit double jump-urile. Și nici n-am ajuns în ultimii 3 măcar. Bă, dă să vedem, mai e cineva pe prima platformă. Ar trebui să fie. Da, mai e unul. Doamne, cât îi de bine lui. E doar singur, știi? Poți să cutreiere așa. Păi bine, cam și eu speed-ul, dar... Hai să vedem, poate cade asta. Uite, când cade ăsta. Hai, cazi. Cazi, nu cazi. Așa, cazi. Nu sunt multe șanse să cadă. Așa că... Nu cred că va cadea. Cazi odată! Da, după cum vedeți a căzut. Hai să mai jucăm un joc. Acum nu știu ce joc să mai joc. Adică joc pe joc. Până la vreo 17 minute va fi episodul ăsta, nu știu. Dar nu-i bai. Creeper Attack nu-mi place, deci nu îmi place. Party Games, nu. Îmi place asta, Farm Hunt. Asta nu m-am jucat. Hai că încercăm asta. Deci o încerc. Să nu spuneți că ceva. Da, o încerc. Bă, capul spune asta, cred că s-au greșit. Adică nu cred că vrea cineva să-l pună aici sau... Nu știu. Nu-i bai. Bă, mi-a apărut ăsta așa de departe. Mi-a apărut un enchantment table. Adică... What? Cred că am eu ceva probleme. Că eu am probleme. Și nu m-am mai jucat în viața mea în chestia asta. Și nu știu ce. Că da, îmi dau și eu seama cu părere. Aha, gata, bă, m-am mai jucat. Cred că m-am mai jucat. Dar nu vreau să mă plasez eu pe ultimul loc. Da, m-am jucat eu puțin altfel, așa că... Na. Să-l căt în pauză. Da, fraților. Revenit. Holy shit. No. Așa. Holy shit. Mouse-ul vieții. Bă, am murit. Mă enervez rău. Mă enervez. Mă enervez foarte rău. Stai. Bă, e chiar așa prostis și mă arată de repede. Doamne, bă! Doamne, ce reptă mi-au! Și ce dracu e asta? Adică apăs pe dragon și the sky is full, full, nu știu. Doamne, bă, merg pe dragon. Doamne. Cine ești, meche? Da, voi sta pe dragon. Aha. Doamne, bă. Bă, hai jos. Eu nu înțeleg dacă mergi pe draconul ăsta și îmi cer scuze că se radează așa mapa, dar... Na. Jocul vieții. Stai. Capul măcii. Dar cred că-s pe ultimul loc. Bă, unde-s eu? Bă, cred că nici nu-s pe tabelă, că n-am făcut niciun fucking kill. Cred. 1. Prin Monte. Nu înțeleg. Bă, fraților, nu mă arată pe tabel. Nu știu ce are, dar nu-i bai. Cred că n-am făcut niciun kill. Așa că...
Hai, ești șmecher? Hai, Blanco, vine încă, mă. Doamne, ce rec te-am dat. Sau el mă-mi dă rectul. Doamne, nici... Cred că n-am făcut niciun kill. Da, și episodul nostru va lua sfârșit la 17 minute. Pentru că, na. Asta e șmecheruia vieții. Unde îi? Stai, mă. Așa de la depărtare, bă. Fuck. Mâine. Ok. Ok. Uite-l pe ăla. Uite-l pe ăla. Uite dragonul. Hai în el. Un dragon, bă. Doamne, doamne, doamne. Un dragon, un dragon. Știți dragonul, mătii. Mă scuzați că am înjurat. Un dragon. Fraților, cam asta a fost și episodul de astăzi. Nu uitați să apăsați pe butonul like și ne auzim pe data viitoare. Basta!